Care a fost cea mai mare greutate pe care ai avut-o tu? A fost 145 de kilograme. Asta a fost maximul care l-am avut eu. În 8 luni ai slăbit 38 de kilograme? 38 de kilograme, da. Mâncam foarte mult cartofi prăjiți. Eu iubeam cartofi prăjiți. Eu astăzi, dacă mănânc cartofi prăjiți, mă simt foarte rău. Eram la fel cel mai mare om din universitate, apoi la serviciu eram cel mai mare om de la serviciu, deci eu întotdeauna eram cel mai voluminos om din locul în care mă aflam, da? Și niciodată mâncând mai puțin, nu înseamnă că tu ai să slăbești. Asta niciodată nu înseamnă, da? Pentru că o dietă nu înseamnă să slăbești. O dietă înseamnă o simplă dietă. Ai reușit să scapi de această povară. Pe an eu adăugam practic 7, 8, 10 kg. Sunt unii care resping, băi, eu nu-s gras, știi? Foarte mult se investește pe piața noastră și nu doar a noastră, pe piața internațională, ca oamenii să fie obeși. Iar soția ta a avut și ea aceeași problemă cu obezitatea. Ea s-a remodelat cu 30 de kg. Câți oameni ai reușit să ajuți până acum? Peste 100, mai mult de 100. Petru, am insistat să fii invitatul interviului de astăzi pentru că ai o poveste puternică în spate. O poveste din care ar putea să învețe foarte multă lume. Și începem direct cu subiectul cel mai important. Tu, o bună parte din viața ta, ai avut o problemă gravă, obezitatea. Ai reușit să scapi de această problemă, dar te întreb acum. Care a fost cea mai mare greutate pe care ai avut-o tu? Nicolae, în primul rând îți mulțumesc tare frumos pentru invitație. Greutatea mea, cea mai mare care a fost 145 de kilograme. Asta a fost maximul care l-am avut eu. La ce vârstă? În jur de 20 de ani, practic, aveam atunci. Dar tu când ai început să adaugi în greutate peste măsură? La ce vârstă ai simțit asta? Am început să adaug încă din copilărie, spunem așa, încă din băncile școlii eram practic încă, da. Asta s-a început în momentul în care, într-o vară, eu fusesem dus de părinți la bunei pentru o vară întreagă, deci 3 luni am stat acolo. Și cumva am fost hrănit foarte bine de bunei, așa cum oamenii obișnuiesc să facă la țară. Și iată, în vara aia, în luna august, am revenit acasă și aveam plus vreo 10-15 kg, nu amintesc exact. Într-o vară, într-o 10 vară, în 3 luni, deci plus 10-15 kg aveam. Și deci îmi amintesc foarte bine că respiram foarte greu. Chiar iată când mergeam pe drum, mai ales la deal, da, respiram foarte greu. Și iată, din perioada aceea a început foarte, foarte rapid să se adauge kilogramele. În fiecare an, pe an, eu adăugam practic 7, 8, 10 kilograme anual. Dar atunci când ai fost la bunici, ce vârstă aveai? Nu mi-amintesc, dar eram încă în școala primară, probabil în clasa 3-4, cam așa a fost. Uh-huh. Și de atunci a început această, practic, problemă asupra ta. Pentru că obezitatea, tu o simțeai treptat când ți-ai dat seama că deja este o mare problemă? O mare problemă a fost în momentul când eu am decis să fac o transformare. Deci atunci a fost momentul când eu am înțeles că e grav deja, da? Dar kilogramele astea pe mine foarte mult mă nemulțumeau de pe băncile gimnaziului, da? Deci când eram încă pe la 16 ani, da? Cam așa. Mă nemulțumeau din simplu motiv că, dintr-o parte, eu înțelegeam că arată foarte mare, mai ales faptul că eu, în școală în care învățam, eram cel mai mare elev, din punct de vedere a volumului corporal, da? Și același lucru s-a întâmplat după ce am ajuns la universitate, eram la fel cel mai mare om din universitate, apoi la serviciu eram cel mai mare om de la serviciu, deci eu întotdeauna eram cel mai voluminos om din locul în care mă aflam, da? Da. Și chestia asta cumva mă nemulțumea destul de mult. Cu timpul eu conștientizam chestia asta pentru că îmi spuneau și oamenii că eu sunt mare, da? Unii chiar mă tachinau, erau glume, erau purecle, erau diferite chestii. Însă, cumva, lucrul ăsta mă nemulțumea, însă eu nu știam cum asta pot să schimb. Am avut câteva încercări, nu foarte multe, ele toate au ieșuat și iată că în final am reușit. Dar aceste prime încercări, în ce au constat?
diferite diete, știi, cum oamenii caută pe internet. Eu când eram pe băncile școlii, încă nu aveam acasă internet și nu puteam să mă informez foarte mult. Însă, odată cu trecerea timpului, când am început să cunosc mai bine calculatorul, internetul, am început să văd diverse informații, plus medicii la care mergeam ca să trec controlul medical, îmi spuneau despre faptul că eu trebuie să slăbesc. Erau diferite sfaturi pe care ei mi le dădeau. Eu încercam cumva să le respect, însă schimbări nu o vedeam. Și pe urmă am înțeles de ce nu vedeam, pentru că eu încercam cumva să implementez un lucru, dar pe de altă parte eu... Nu renunțai la mâncare. Nu renunțam la mâncare, dar restul timpului eu mâncam așa cum vroiam eu, doar încercam cumva să implementez încă niște idei care mi se impuneau. Da. Dar să zicem, la liceu, care era regimul tău alimentar timp de o zi? Practic, ce mâncai cel mai mult? Tartine, plăcinte, ce ai să vin din școală, știi? În școală la noi era, probabil și acum este, un butic cu produse de patiserie și acolo întotdeauna erau plăcinte, erau diferite produse de patiserie dulci, da? Și eu aveam norocul că mama mea era profesoară în liceu în care eu învățam și atunci de multe ori ea cumpăra și mă chema să bea un ceai și atunci eu mă duceam și... Deci, practic, toți anii de școală i-am petrecut cu patiserie și cu tartine și chestii genul ăsta. Deci asta a fost o deprindere pentru mine și îmi plăcea, apropo. Dar spuneai că ai fost numit în diferite moduri. Tu ai avut perioadă de depresie din cauza aceasta? N-am avut depresie. Eram cumva... maxim trist, spun așa, da? Eram cumva trist de faptul că oamenii pe mine mă văd așa. Pentru că eu vroiam întotdeauna să mă manifest altfel decât eram văzut. Și oamenii întotdeauna ignorau felul meu de a fi și vedeau în față doar un om gras care nu se încadrează în parametrii lor și în cercurile în care ei se află. Și atunci eram ignorat de multe ori de oamenii care erau în jurul meu. Nu pot să spun că eram foarte supărat foc pe chestia asta. Cumva m-am deprins cu timpul, fiind... Eu știam că eram așa și așa eram eu, da? Dar vreau să fac o schimbare asta. Practic, tu ți-ai acceptat corpul, da, în acel moment. Da. Și apropo, asta e primul pas ca să faci o schimbare, să accepți realitatea. Problema, da, realitatea, da. De ce am spus despre depresie? Pentru că eu am avut un coleg în facultate, la jurnalism, el era la comunicare, suferea de obezitate. Era și înalt, vreo 2 metri, practic, avea și era destul de cu probleme de greutate și s-a dus într-un schimb academic în altă țară și acolo el s-a sinucis. După asta toți au aflat că el suferea de depresie extrem de tare și se simțea respins de toți colegii. Adică această problemă pe unii îi afectează psihologic mult mai mult. Plus la asta apare și din cauza la bullying-ul pe care l-ai primit și tu. Tu probabil ai fost construit să respingi acest bullying altfel decât o pot face ceilalți. Da, eu chiar sunt foarte recunoscător și îi mulțumesc foarte mult profesoarei mele de română pentru faptul că ea m-a educat astfel încât eu să încep să iubesc să citesc cărți, pentru că cărțile foarte mult mine m-au ajutat să depășesc orice parametri care aveam eu în capul meu, da? Și la început mă simțeam destul de obișnuit de toate lucrurile care se întâmplă în jurul meu, însă citind cărți de dezvoltare personală, eu am înțeles că lumea de fapt poate fi altfel dacă eu o văd altfel. Și atunci eu cumva ignoram lucrurile astea, cu toate că da, într-adevăr, ești obișnuit, da? Doar că pentru mine asta nu a fost atât de intens ca acțiune asupra mea. 143 de kilograme. Tu ce înălțime ai? 1,84 m. Ce probleme de sănătate aveai în acel moment? Pentru că îmi dau seama că greutatea în plus vine și cu alte probleme. Da, eu aveam în primul rând o aciditate foarte mare în stomac. Asta era prima problemă care a apărut la mine, despre care eu nu știam care ar fi cauza. Eu doar știam că atunci când eu mă alimentez cu ceva prăjit sau mai sărat sau mai iute sau ceva genul ăsta, atunci aciditatea mea devine foarte mare. Deci asta s-a început încă pe băncile școlii și a durat foarte, foarte mult timp. Al doilea lucru, spre finalul perioadei când eram eu obez, deci aveam foarte des probleme cardiovasculare, adică dureri de inimă, uh-huh. Dar ele erau tot mai frecvente
Și în momentul acela eu am început să conștientizez cu adevărat problema cât e de mare, da? Pentru că la o vârstă de 20 de ani să ai dureri de inimă, să ai probleme cardiovasculare și încă plus la asta să ai și probleme digestive, deci asta e o chestie destul de gravă. Și atunci am început să citesc, să mă informez despre problemele astea și am înțeles că cauza ar fi anume kilogramele în plus. Da, ok, revenim acuși, dar vreau să te mai întreb, în general, obezitatea, ce probleme de sănătate poate să aducă celor care nu sunt conștienți că este o problemă și nu vor să rezolve această problemă? Știi că obezitatea aduce aproape toate problemele de sănătate cu care se confruntă astăzi societatea. Începând de la nivel de zahăr ridicat, colesterol, tot ce e legat de sistemul gastric, gastrointestinal, să spunem așa, da? Cardiovascular, deci tot ce e legat de sistemele astea, deci kilogramele în plus sunt unul din principalii factori care generează toate problemele astea de sănătate. Și atunci când omul scapă de kilograme calitativ, observă că majoritatea problemelor încep să normalizeze. Da? Dar eu o să zic acuși câteva date. Potrivit OMS, în prezent, 56% dintre moldoveni suferă de supraponderalitate. 23% sunt obezi. Practic mai mult de jumătate din moldoveni au această problemă cu greutatea în plus. Da, într-adevăr. În Europa, obezitatea cauzează 1,2 milioane de decese anual. Adică este o problemă extrem de gravă, dar care practic nu prea se discută sau despre care nu prea se discută nici la școală, nici în familie, pentru că părinții nu cunosc informații să le spună copiilor. Da, și părinții nu cunosc din cauza faptului că se investește foarte mult în faptul ca oamenii să fie obeși. Foarte mult se investește pe piața noastră și nu doar a noastră, pe piața internațională, ca oamenii să fie obeși. În tot ceea ce se vinde, în tot ceea ce se cumpără, în toate produsele alimentare, dacă o să intri în magazin, o să vezi că 90% sunt produse procesate prin de zahăr, conservanți, chestii, deci calorii foarte multe. Și oamenii asta conștientizează. Foarte mulți oameni știu despre asta. Dacă o să discuți cu oamenii obeji, mulți dintre ei știu că ei trebuie să reducă caloriile și așa mai departe. Dar ei acceptă lucrul ăsta. Ei acceptă felul cum arată. Acceptă o sinucidere lentă. Da, ei acceptă lucrul ăsta, ei sunt mulțumiți, uneori fac glume pe seama asta, da? Deci ei se autoironizează, da? Pe subiectul ăsta. Pentru mine asta e o chestie gravă. Asta e o chestie gravă pentru că eu văd lucrurile altfel din perspectiva unui om care a fost cumva și a ajuns cumva, da? Și atunci eu înțeleg cum poți fi tu atunci când nu ești obez. Ce viață poți să duci, cât de bine poți să simți, ce energie poți să ai, deci lucrurile sunt total diferite. Și cea mai bună soluție pentru om ar fi să vadă cum este asta, să scape de 10-15 kg, să vadă cum este să fii fără 10-15 kg. După care, dacă nu ești mulțumit de felul cum arăți mai bine, poți să adaugi înapoi foarte ușor. Întotdeauna poți să adauga. Da. Să scazi mi-e greu. Da. Dar vorbeai despre produsele din magazine. Se investesc miliarde de euro pentru publicitate la alimentele pline de zahăr, pline de grăsimi și tot așa mai departe. Se fac bani enorm pe asta. Da. Cu toate că decizia finală este a noastră, a cumpărătorului. Adică noi dintr-un raft putem să alegem și ce e bun și ce nu este bun și totuși alegem ce nu este bun. Din exact. Necunoaștere sau din indiferență. Da, și după ce se investesc mulți bani în alimentație de proastă calitate, se investesc mulți bani în medicină și în farmaceutică. Da, și atunci lucrurile astea stau pe un echilibru, da? Oamenii și fac bani și se alimentează, se îmbolnăvesc, după care se duc să tratează. Da, sunt un pic mai bine, iarăși sunt bolnăvesc. Deci asta este un cerc vicios în care oamenii ajung și toată viața să... Și asta e responsabilitatea omului, de fapt, pentru că eu sunt de acord că e foarte puțină informație bună și informația costă și de multe ori oamenii nu vor să-și asume valoarea informației și vor informații gratuite, soluții simple, care nu costă nimic și le ofer cu mătrii, rudele, părinții și așa mai departe. Doar că în momentul când găsești o informație, trebuie să înțelegi de unde ai luat-o, cine e persoana din fața ta cu care vorbești și care îți oferă informația asta, cum arată persoana asta, cât de, dacă vorbim despre alimentație, cât de bine arată persoana, cât de bine se alimentează și atunci înțelegi dacă informația asta e bună sau nu, că nu neapărat omul acela îți vrea rău. Dar faptul că vrându-ți binele, el îți oferă o informație pe care tu aplicându-o îți distrugi sănătatea, omul ăsta poate să te omoare până la urmă.
Da. Indirect, spunem așa, da? Indirect. Da. Tu astăzi nu mai ești printre acei moldoveni peste 50% care suferă de greutate în plus. Ai reușit să scapi de această povară și aș vrea treptat să discutăm despre asta. Cum a început schimbarea vieții tale? Schimbarea vieții mele a început... A fost un proces foarte simplu, știi, un prieten foarte bun văzuse, găsise o soluție, da? El fusese membru al unui club de nutriție în care oamenii învățau cum să se alimenteze, ce trebuie să facă, aveau un mentor, da? Și în momentul ăla el m-a văzut pe mine ca parte a clubului, pentru că eu aveam nevoie și el vedea. Și apropo, tu atunci nu făceai parte din nu făceam club. Parte, da, nu făceam parte din club, eu aveam viața mea, dar eram în perioadă când deja aveam câteva încercări de a scăpa de kilograme în plus, chiar reușisem să scap de câteva kilograme, dar le-am adăugat înapoi. Uh-huh. El văzuse că eu lupt cu chestia asta cumva și mi-a oferit o mână, da, mi-a întins o mână ca eu să încerc cel puțin, pentru că el la fel nu era sigur că asta funcționează. Dar el spunea că este o idee bună de a face un experiment cel puțin, da? Pentru că n-avem ce pierde până la urmă. O să slăbim, dacă nu, da? Da. Și apropo, vreau să spun că le doresc oamenilor asemenea prieteni care nu accept așa, nu te accept așa cum ești, dar vrea să fii mai îți bun. Spun direct, da, băi, ai o problemă. Direct, ai o problemă, da. Rezolvă. Da, o să mori dacă nu o rezolvi. Da, da. Deci asemenea prieteni, într-adevăr, au valoare. Și eu, datorită unui asemenea om, am ajuns astăzi așa cum sunt. Eu am refuzat. Prima dată am refuzat, da. După care a trecut practic jumătate de an. Eu am mai adăugat încă 7 kg uh-huh. în jumătate de an. Însă tatălui a slăbit cu 10 kg. Tatălui deja era inclus în acest da, club. Da, el cumva pe mine nu m-a putut convinge, l-a convins pe tatălui, da. Și atunci tatăl lui s-a remodelat cu 10 kg. Și eu, cunoscând persoana asta, văzând cum arată, cum a fost și cum arată, am început să-mi pun întrebări. Eu atât mă chinu, eu caut soluții, eu mă uit acolo, mă uit dincolo. Aici o persoană a venit, a trecut jumătate de an, a slăbit 10 kg, foarte simplu, fără probleme, fără dureri de cap. Și el îmi povestea că e foarte simplu. Că ai mentor, că ai program alimentar, că te monitorizează, te ghidează, îți răspunde la întrebări, deci tu practic ești în... Mâinile unui om, da. Mâinile unui om, da, și nu simți nicio problemă, niciun risc, da? Și atunci am decis să accept provocarea asta și să încerc și eu să fac o transformare. Și vreau să-ți spun că din primele zile am observat schimbări. În primul rând, în momentul când am început să slăbesc corect, pentru că eu anterior mai slăbisem câteva kilograme, prin alte metode, diete, chestii de genul ăsta. Însă efectul nu a fost același. Aici eu slăbisem 2-3 kg în primele zile, eu simțeam cu totul altă energie, eu aveam altă dorință de a face anumite lucruri, eram mai motivat, deci lucrurile cumva altfel au început să decurgă, pentru că eu am început un proces de slăbire corect, da? Am început să slăbesc anume din grăsimi. Pentru că mai târziu am înțeles că sunt diferite tipuri de procese de slăbire. Poți să slăbești din masă musculară și atunci lucrurile sunt mult mai grave decât ar fi putut să fie. Și eu aici am simțit că am început să slăbesc altfel. Și iată, faptul că eu am reușit și faptul că la mine mergeau lucrurile bine și eu vedeam chestia asta și în volum și în felul cum mă simt. Și din primele, practic, 2-3 săptămâni am început să-mi dispară problemele legate de aciditate din stomac pe care eu le-am avut ani întregi, da, cu care eu mă confruntam și, într-adevăr, mă deranjau foarte, foarte mult. Am scăpat de aceste probleme, inima am început să lucrez altfel, da, mă simțeam mai ușor, cu toate că nu eram eu foarte ușor în primele zile, dar mă simțeam mult mai ușor ca o gură de oxigen. Și atunci chestia asta pe mine m-a motivat să merg mai departe. Și am mers mai departe, au trecut 8 luni. În 8 luni m-am remodelat cu 38 de kg. Asta a fost prima perioadă, da? Prima etapă a transformării mele. Stai un pic, în 8 luni ai slăbit 38 de kg? 38 de kg, da. Da. Asta pentru cei care ascultă ar părea imposibil sau fantastic. E un proces. Știi, e foarte important. Vreau să-ți spun trei lucruri importante despre cum se face o schimbare, da, dacă vorbim despre perioada asta. Da. Eu vreau să te întreb, acel om, da, te ia și te ajută, bun, asta am înțeles-o. Exact ce îți face el,
îți analizează problema ta strict din punct de vedere a corpului tău, vine cu recomandări sau cum se face asta? Îți dă anumite suplimente, asta sunt conștient, după asta îți faci un regim alimentar bazat strict pe problema ta. Da, în primul rând se face o evaluare corporală. Întotdeauna atunci când se începe un program de slăbire sau de adăugare, orice tip de program de alimentare, se face o evaluare corporală, se identifică parametrii corpului, se identifică kilogramele, masă musculară, masă hidrică, masă osoasă, grăsimi viscerale, grăsimi subcutanate, deci este o listă de termeni, da, pe care noi îi identificăm și atunci este clar situația actuală a organismului. Cum se simte el, la ce etapă este, cât este de problematic corpul ăsta, da? Deci noi vedem toți parametrii, inclusiv noi vedem rata metabolică a organismului, care e foarte importantă, mai ales într-un program de remodelare. Tu trebuie să știi câte calorii poate arde corpul tău pe parcursul unei zile, asta e tare important. Uh-huh. Și atunci, de la asta începe tot programul alimentar. Antrenorul identifică care sunt obiceiurile tale, cu ce te alimentezi tu de obicei, cât de des mănânci, la ce ore mănânci, care alimente îți plac mai mult, care nu, ca tu să obții un program alimentar care de la început să nu-ți ofere un stres, ca tu să renunți. Da? Nu poți să alimentezi totul deodată. Da? Și așa atunci programul este făcut pe etape, cu monitorizare. Tu încerci cumva să alimentezi anumite chestii, dacă nu le poți alimenta deodată, atunci... Treptat. Câte un pic, da, treptat, da. Spre exemplu, am întâlnit persoane care de la 7 cafele pe zi, da, el consuma 7 cafele pe zi, a ajuns treptat la câte una în minus până a scoate total cafeaua din... Cafeaua nu se recomandă, da? Cafeaua se recomandă în cantități moderate. Cafeaua este un subiect foarte larg de discuție, apropo. Ea este foarte bună în cantități moderate, doar că oamenii fac mult exces. Abuz, de da. Multe ori, abuz, exces, nu știu să aleagă cafeaua, nu știu în general multe chestii despre cafea. Și atunci, cea mai mare valoare a cafeei este cofeina, pe care, de fapt, omul poate să-și o ia din multe alte plante, nu neapărat din cafea, pentru că în cafea, pe lângă cofeină, mai sunt și alte elemente care distrug sănătatea corpului și creează multe carențe. Deci, de asta spuneam că este un program care se elaborează pe pași și cel mai important, tu ai un antrenor care te ghidează pe toată perioada asta și dacă știi cum să-l valorifici pe antrenor, pentru că nu el trebuie să ceară din tine, dar tu trebuie să ceri de la el. Implicat, da. Da, tu trebuie să-ți dai interesul și să fii conștient de faptul că tu trebuie să ceri informații și valoare din antrenor. Și pe lângă asta, tu ai o comunitate de oameni care sunt într-un proces de remodelare sau deja au trecut aceeași problemă și cumva te încurajează. Da, și ei te încurajează. Nu sunt ca oamenii din afara cercului, da? Oameni care nu cred în ceea ce tu faci, care spun că tu faci o prostie, care spun că tu n-ai să reușești, că am încercat și eu diete, dar nu mers și tu tot n-ai să reușești și tot așa mai departe. Deci aici sunt oameni care sunt în proces sau au fost în proces și ei știu exact, au planul, da? Ce trebuie să faci, cum să faci și așa mai departe. Ce ai trăit tu când ai urcat pe cântar și ai văzut minus 38 de kilograme? Mândrie, în primul rând. Mândrie de ceea ce am devenit. Pentru că nu poți să nu fii mândru în momentul când tu vezi un rezultat. E foarte rar în viață când oamenii văd rezultatul final la acțiunilor pe care ei le fac. Multă lume se oprește la mijloc de drum sau la început de drum sau aproape de final de drum. Și atunci când tu ai mers 8 luni pe un drum, ai făcut ceva, ai lucrat, într-adevăr ai lucrat, pentru că e 8 luni, eu n-am mers nici la o petrecere, nici la o zi de naștere, nici la un absolut nicăieri, nici într-un local, nici într-un restaurant. Deci eu am fost practic focusat. Ai intrat într-o misiune. Da, eu am intrat într-o misiune, da. Eu am intrat într-un program de transformare, da. Eu asta o numesc transformare. Și atunci eu mi-am luat un angajament foarte clar asupra a ceea ce vreau eu să fac. Cu toate că mie nu mi s-a recomandat să nu mă duc nicăieri și să nu fac nimic. Asta era acceptabil. Este acceptabil să facem diferite abateri de la program, doar că astea să fie excepții, dar nu normalitate. Da? Unele excepții sunt admise în programul de slăbire, asta nu este o problemă. Însă eu mi-am pus angajamentul și am vrut ca excepții să nu fie deloc și atunci 8 luni de zile eu am fost într-un program strict și într-o comunicare cu mine însumi, da? Da, eu da. Întotdeauna am fost prezent la ceea ce fac, citeam mult, apropo, mă autodezvoltam, da? Ca eu să pot avea puterea asta de a merge mai departe, pentru că nu întotdeauna poți renunți în orice moment. Dacă ai o mică abatere cineva
ți-a spus o informație, mm-hmm, undeva ai văzut ceva, ușor, ușor poți să terapiezi de pe... Deci contează să nu vezi, să nu vezi mediu sau scurt, contează să fixezi ținta, exact, finală, exact, și indiferent de ce ți-ar spune ție alții, tu îți vezi ținta ta finală, adică tu mergi tot pe același drum. Da, mai ales că tu ai văzut oameni care au reușit. Deci asta e important. Tu ai văzut oameni care au reușit și ei ți-au spus că asta e posibil. Și atât. Dar azi câte kilograme ai? Azi am 90. Merg spre 85, apropo. Sunt la fel, în proces de transformare. Și ai 1,85 m, da? 1,84 m, da. Și 85 kg ar fi perfect pentru înălțimea ta? Perfect ar fi 80 din punct de vedere a parametrilor ideali, da, conform înălțimii mele, însă eu sunt sigur că la 85 pentru mine o să fie foarte bine, mai ales că eu acum sunt și în program de adăugare a masei musculare, uh-huh, fac și sală pe lângă program alimentar și atunci lucrurile astea o să echilibrez, eu cred că o să fie foarte bine, dar o să vedem. Oricum, la 85 o să vedem cum o să fie. Da. Spuneai despre sport. Cât de important este sportul în această perioadă și ce activități ai făcut tu, având 143 de kilograme, îmi dau seama că e cam greu să faci ce mișcare. Da. Într-o transformare, conform studiilor pe care eu le-am făcut în domeniul ăsta și a tot ceea ce cunosc eu, într-o transformare e foarte important ca 80% din concentrația noastră să fie pe alimentație. Este tare important. Și 20% pe mișcare. Doar că principalul lucru pe care oamenii trebuie să-l conștientizeze e faptul că ăștia 20% de mișcare reprezintă un factor de importanță majoră. Pentru că faptul că el reprezintă doar 20% din rezultatul tău nu înseamnă că asta nu contează. Asta contează foarte mult, doar că nu în măsură atât de mare pe cât contează alimentația. Orice transformare, și apropo, am avut multe discuții și cu sportivi, oameni care au rezultate foarte bune și performanțe foarte bune în sport. Sportul fără alimentație bună nu funcționează. Și nu funcționează, el funcționează ca stare de bine, el funcționează ca cum te simți, da? Ca forma corpului și așa mai departe. Dar ca proces de transformare și ca echilibru în corpul tău și felul cum funcționează toate sistemele în corp, deci sportul fără o alimentație corectă este aproape inutil pentru că tu dintr-o parte iei, dar într-o parte pui înapoi, da? Uh-huh. Aceleași probleme. Tu încerci cumva să elimini prin sport o problemă pe care o adaugi înapoi prin alimentație. Alimentație, da. Da, și atunci alimentația e foarte importantă, e principalul factor. Facem așa o paralelă. Sport cu alimentație corectă, sport fără alimentație corectă și niciuna nici alta. Deci alimentație corectă fără sport ajungi la rezultat, dar nu este corpul sănătos așa cum ar trebui să fie, pentru că ai nevoie și de mușchi, ai nevoie și ca oasele să fie întărite, ai nevoie și de rezistență, asta prin sport în mare parte se obține. Da, alimentația fără sport funcționează. Îți spun din propria experiență, pentru că eu în prima perioadă a programului meu n-am fost într-un program de sport foarte bine fixat, da? Alergam câteva ori pe lună, poate. Uh-huh. Deci a fost doar ca ceva pur hobby, da? Alimentația fără sport funcționează, doar că fără sport nu poți ajunge la un rezultat final. Nu ai cum să ajungi, pentru că ca tu să tonifiezi pielea, ca tu să ai aceeași masă musculară bine formată și așa mai departe, tu, inclusiv metabolismul, apropo, metabolismul e foarte important și el depinde direct de cantitatea de masă musculară și, la fel, masă musculară depinde atât de proteine cât și de sport. Deci sunt lucruri interdependente și atunci, dacă vrei să slăbești 10 kg, spre exemplu, sau 5 sau 2-3 kg, poate nu o să ai nevoie de sport. Dar dacă vrei să te tonifiezi bine, să arăți bine și în timp îmbătrânind, să îmbătrânești frumos, ca pielea să nu atârni și tu să arăți bine, atunci sportul e foarte important și... Dar și chiar pentru sportul te ajută să rezolvi și alte probleme de sănătate. Exact. Da. Practic, sportul sprijină întotdeauna. Sportul sprijină orice. Doar că de unul singur el nu funcționează. Asta e problema. Da. În afară de suplimente, ce regim alimentar ai astăzi? La ce oră te trezești? Cât dormi și ce mănânci pe parcursul unei zile? Și de câte ori? Mă trezesc zilnic în jur de ora 6, mă alimentez practic de 5 ori pe zi. De obicei reușesc să mă alimentez de 5 ori pe zi. Asta înseamnă 3 mese de bază și 2 gustări. Da? Dorm diferit.
uneori 5 ore, 6-7 ore, deci cam așa. 5, dar 6, somnul 7. Tot e foarte important. Este foarte important. În program de slăbire eu dormeam altfel, apropo. Aha, acum deja un pic ești mai mândru. M-am relaxat, da. E foarte important pentru că există un ceas biologic al organismului și acum o să vă spun secrete din culisă. Ceasul biologic al organismului nu poate fi schimbat indiferent de câte caprici avem noi față de corpul nostru. Dacă corpul nostru are perioade când el trebuie să doarmă, el trebuie să doarmă, pentru că el atunci face anumite procese. Și dacă tu nu dormi în perioada asta, atunci procesele alea nu au loc corect. Și corpul niciodată nu se adaptează după tine. Absolut niciodată el nu se adaptează. Uh-huh. El are procesul lui, el așa funcționează, el așa este făcut să funcționeze. Astea sunt misterile vieții. Noi și nu la toți de ce. Diferit? Nu. Nu este diferit, el poate fi diferit doar în momentul în care mult timp sau o perioadă foarte mare omul a început să aibă un alt regim de viață, spre exemplu lucrează noapte. Uh-huh. Și atunci cumva procesele pot să mâne, să schimbe, să fie, iată, același metabolism, el poate să fie mult mai lent, dar ceasul biologic de bază el oricum rămâne. Corpul oricum noaptea are un proces de lucru, ziua are alt proces de lucru și chiar dacă noi noaptea lucrăm, ziua dormim, corpul oricum face ceea ce trebuie să facă ziua și ceea ce trebuie să facă noaptea. Și iată, spre exemplu, despre somn. Este foarte important că în program de slăbire, mai ales dacă vrem să avem un rezultat vizibil și să nu așteptăm ani întregi ca să obținem un rezultat, pentru că el oricum o să fie dacă noi o să lucrăm la asta, dar o să fie mult mai lent, ca el să fie mult mai productiv și mai rapid. Este important ca noi între orele 22 seara și 2 noapte să dormim, ceea ce foarte puțini oameni fac. Oamenii de regulă sculc în jur de 12-1-2 și atunci ți-a rămas o oră, două ca corpul să ardă, pentru că atunci se ard grăsimile. Atunci corpul prelucrează, atunci corpul are procese care contribuie la grăsimi. Și n-ai dormit, respectiv rezultatele sunt mult mai lente și oamenii se dezamăgesc și iarăși intră în capcana asta de dezamăgire și renunță și... Deci, astea sunt lucruri pe care noi le învățăm în timp, dar trebuie să le învățăm. Astăzi, de ce alimente te ferești când intri într-un magazin? În primul rând, de ceea ce stă lângă casă. Pentru că lângă casă, întotdeauna, stă zahărul. Acolo e absolut tot zahărul din magazin, el stă lângă casă. Acolo unde oamenii petrec cel mai mult timp, stând în rând. Mă feresc de produse de panificație, mult mă feresc de ele. Aleg întotdeauna produsele integrale. Dacă mă refer de panificații și cereale și așa mai departe, mă feresc de tot ce este, se numesc snack-uri, da? Chipsuri, popcorn, suhari. Da, suhari și așa mai departe, deci tot ce este sărat și mult condimente și prăjitul în ulei și tot așa mai departe. Salamurile mă stărui să le elimin maxim posibil. Cașcavalurile îmi plac, înțeleg că ele au o problemă pentru corpul nostru, deci ele nu sunt tocmai sănătoase, ele îmi plac, eu mă stărui să le consum moderat și calitative, pentru că iarăși în magazin poți găsești un produs și alt produs, ambele din aceeași categorie, unul este cât de cât bun, altul este total nerecomandat și atunci e bine să înțelegi diferența dintre ei. Pentru că, apropo, am întâlnit până în ziua de azi modele de oameni care cred că salamul de 60 de lei și salamul de 120 de lei e același salam. El nu e același salam, el e diferit. Oamenii cred că el e același salam, pur și simplu e reambalat și are altă etichetă, dar de fapt acolo e același salam. De fapt nu e același lucru și producătorul înțelege lucrul ăsta de asta și prețul e mare la un produs. Și atunci e bine să conștientizăm și să studiem ceea ce noi cumpărăm din magazin, pentru că produsele au etichete. Și etichetele, apropo, corespund produselor. Și iarăși, multă lume crede că etichetele scris așa ca să atragă omul. Da? De fapt, un produs și ăla se conține cu totul altceva decât e pe etichetă. Nu, pe etichetă este indicat ce se conține în produs, doar că trebuie să știm corect și să înțelegem ce scrie acolo. Da, e foarte mărunt și mulți nu citesc. Da, da. Dar producătorii sunt obligați și astăzi se monitorizează într-adevăr și etichetele corespund produselor. Dar ele trebuie citite. Ce alimente nu dispar niciodată din programul tău zilnic? Din programul zilnic, în primul rând, nu dispare niciodată apa. Asta în primul rând, pentru că cel mai mult eu consum apă, practic 3-4 litri pe zi de apă eu îi consum.
Dacă nu consum, apropo, eu simt asta în corpul meu, pentru că eu am creat o deprindere în corp de multă apă și eu simt asta. În al doilea rând, nu lipsește tot ce înseamnă proteine, da? Și mă stăru în mare parte să folosesc proteinele vegetale. Din ce le iei? Tot ce înseamnă oleaginoase, cu toate că oleaginoasele sunt surse de grăsimi sănătoase, nu de proteine, dar ele conțin multe proteine și atunci când vine vorba de gustări, noi folosim oleaginoasele pentru că nu putem să mâncăm mazări, năut sau fasole la gustări, asta n-ar fi normal. Iată, mazăre, năutul, soia inclusiv, fasole, deci tot ce este boboase, eu le folosesc 3-4 ori pe săptămână, da, ca sursă de proteină. Folosesc carne și pește, ouă, la fel ca sursă de proteină. Pentru gustări deja oleaginoase. Deci eu foarte mult țin cont de cantitatea de proteină, pentru că proteina e tare importantă în corpul nostru. Masa noastră musculară se alimentează doar cu proteină și atunci nu avem suficient proteină în alimentație, corpul foarte ușor scade masa musculară. Da. Și iarăși, metabolismul depinde de masa musculară. Dacă noi scădem masa musculară, atunci metabolismul e mai lent și începem să adăugăm kilograme, să ne simțim mai prost și așa mai departe. Și pe lângă asta, proteina este una din principalele componente celulare a corpului nostru. Și atunci, dacă celulele noastre nu sunt alimentate cu proteine de calitate, apar probleme de sănătate. Această proteină sau alimente false care creează impresia că au proteină și de fapt n-au? Sunt alimente care creează impresia că au proteină de calitate, dar de fapt nu este calitativă, cum ar fi aceeași carne de porc, aceeași carne de vită, aceeași salamurile, de exemplu. Salamurile au proteină. Dar este o proteină total necalitativă. De ce spun despre carne de porc? Este vorba despre proteină foarte grea pentru corpul nostru. Corpul nostru o procesează foarte greu și atunci multă se pierde. Și dacă vorbim din punct de vedere a proteinei, să consumi carne de porc sau de vită sau, cum spuneam, salamuri și așa mai departe, în general carnea, este fără sens, pentru că din oleaginoase și din surse vegetale de proteină, din boboase și așa mai departe, noi ne luăm mult mai multă proteină. Da? Dar carne e gustoasă. Eu consum carne, apropo, deci asta nu înseamnă că carne nu trebuie mâncată. Doar că din punct de vedere proteinei, asta este inutil. La fel, legumele sunt importante. Legumele au un rol de bază în corpul nostru și ele răspund de cantitate de fibre, ele răspund de sistemul digestiv, sistemul gastrointestinal. Foarte multe situații de cancer, de colon și de tot ce este vorba de probleme gastrice și mai departe apar din cauza faptului că oamenii nu se alimentează corect din punct de vedere fibrelor. Tot ceea ce mănâncă ei este bogat în calorii, în grăsimi, în proteine, dar nu există fibre și mâncarea este procesată foarte greu. Din ce luăm fibrele? Legume, verdeață, tot ce este verde și toate legumele. Toate legumele, în mare parte, conțin fibre. Doar că unele mai mult, unele mai puțin, dar aici sunt sursele de fibre. La fel, a fi cereale integrale, care la fel conțin fibre. Fructe. Deci, astea sunt surse. Dar fructele, știm că ele sunt dulci. Care este riscul să te îngrași de la fructe și când? Riscul e mare. Să te îngrași de la fructe, e foarte mare riscul să te îngrași de la fructe, mai ales dacă consumi fructele din abundență. Mult, mai ales vara, la sezon, când sunt multe fructe și oamenii dau navală la pepini verde, pepini galben, mere, cireșe și așa mai departe, căpșuni, da? Deci în perioada asta e foarte mare riscul că să adaugi și multul lumea adaugă kilograme. De la fructe, pe când ei cred că dacă mănâncă doar fructe. Da, fructele sunt sursă de carbohidrați. Este adevărat că ele sunt sursă de carbohidrați complex și care sunt benefici pentru corpul nostru și corpul nostru are nevoie de ei. Doar că este o situație interesantă cu carbohidrații și anume faptul că ei au anumite ore ale zilei când ei sunt procesați bine de corpul nostru. Dacă ei sunt consumați incorrect, atunci ei se depun pur și simplu. Și tot ce este carbohidrat și tot ce este dulce în corpul nostru se depune sub formă de zahăr. Iar zahărul se topește și se transformă în grăsime și atunci asta se depozitează ca kilograme în plus. Și de aici apare capcana asta de fructe. Oamenii consideră că nu este adevărat, că fructele nu îngrașă și cumva poți să mănânci numai fructe și să slăbești. Ai putea, dacă mănânci fructe slab calorice și cumva puține, da? Și deja nu-i sănătos dacă mănânci doar fructe. Da, și deja nu-i sănătos, intră în altă capcană. De asta întotdeauna e bine să ai echilibru. Carbohidrați, proteine, fibre, deci vitamine, minerale, deci să ai un echilibru, pentru că dacă mănânci doar una,
eu știu că sunt asemenea diete în care mănânci o zi doar proteină, o zi doar carbohidrați, o zi doar fibre și așa mai departe. Asta nu este echilibrat și asta, pe urmă, creează multe probleme în sănătate. Asta. Ce este mai greu? Să slăbești sau să menții greutatea pe care o obții? Să menții cu siguranță. Să slăbești nu este atât de greu. Apropo, oamenii de multe ori găsesc metode pentru a slăbi foarte ușor. De multe ori găsesc, sunt chiar aceleași diete. Dietele, dacă vrei să slăbești repede câteva kilograme, nu mănânci. Să încapi în rochi cumva sau în pantaloni sau într-o cămașă, e ușor. Da? Deci faci lucrul ăsta. Câteva zile poți să reziști. Chiar cum spuneai tu, să nu mănânci. Nu mănânci 2-3 zile. Eu ieri am întâlnit o persoană care era foarte impresionată de faptul că a reușit să nu mănânci 13 zile. Și noi discutam, da, și noi discutam despre asta și persoana era tare entuziasmată, spunea că a slăbit 11 kg în 13 zile și nu a mâncat nimic, a băut doar apă și ceaiuri. Este o metodă de a slăbi, oricum, este o tehnică de a slăbi, funcționează, din spusele lui funcționează, doar că să menții aceste 11 kg după ce n-ai mâncat 13 zile o să fie foarte complicat. Eu pot spun miz în joc că cumva vreo jumătate o să dau în primele 2-3 zile. Pentru că are nevoie stringentă de componentele din mâncare. Pentru că corpul are o creanță și este important să conștientizăm faptul că dacă noi nu mâncăm nimic, corpul nostru intră în fază de depozitare. El are tendința să creadă că noi iarăși o perioadă lungă nu o să-l hrănim și atunci tot ceea ce mâncăm noi, el depozitează. Asta este un reflex. Corpul are reflex și el formează chestia asta ca un reflex. N-ai mâncat 20 de ore, ai mâncat acum. El cumva înțelege că tu iarăși 20 de ore n-ai să-l hrănești. El își face rezerve. Uh-huh. Pentru că noi toată ziua lucrăm, vorbim, mâncăm, auzim, vedem. Aici sunt mușchi. Corpul nostru cumva lucrează. El folosește mușchii ăștia. Inima noastră bate. Asta e un mușchi. Și dacă noi nu mâncăm nimic o perioadă lungă de timp, de unde corpul poate să ia lucrul ăsta? Corpul nu este capabil să producă proteine, nu este capabil să producă vitamine, minerale singur, da? fără să-i dai tu. Și atunci el își face rezerve de undeva și el ia. Doar că nu orice element nutritiv în corpul nostru poate fi depozitat. El depozitează în mare parte totul sub formă de grăsime. Și el folosește grăsimea asta în procesul de lucru. Și asta creează un proces incorrect și de aici apar probleme în sănătate. Iarăși, totul influențează sănătatea. Dar revenind la primele tale zile când ai început această transformare, cum ai luptat cu pofta de a mânca? Pentru că tu aveai niște obiceiuri vechi. Ți era mâncat, ți era poftă de mâncare sau atunci erai asumat și deja din asumarea aceasta dispăreau și poftele? Să știi că eu mâncam undeva de 1, 2, 3 ori maxim pe zi. Pentru că eu în mare parte eram la școală sau în liceu, da, sau la universitate în perioada asta. Deci eu mâncam dimineața, mâncam seara târziu, foarte târziu și mult. Pe parcursul zilei eu mâncam, deci prânz eu nu aveam aproape niciodată, eu mâncam ceva din panificație, cum spuneam, și asta era deci 3 ori pe zi în felul ăsta. Dimineața eu mă alimentam incorrect, seara mâncam mult și târziu, la amiază panificație, deci iată așa a fost. După care în programul de slăbire eu am început să mănânc de 5 ori. Asta a fost cam de 3 ori mai mult decât eu mâncam de obicei. Cantitativ mai mult, doar că pierd porții mai puțin. Aha. Deci asta a fost. Ele au fost împărțite corect. Aha. Pe lângă asta, faptul că eu am început să adaug proteine, asta mie mi-a oferit senzație de sațietate, ceea ce eu nu obțineam până atunci, pentru că eu idei nu aveam și în proteină și pentru ce se folosește și faptul că cumva există alimente care îți creează sațietate mai mult decât alte alimente, da? Da, da. Și atunci programul meu a fost făcut atât de bine încât eu n-am simțit carența asta de mâncare. Nu ți era foame continuu, da? Nu mi-era foame, aveam pofte. Și antrenorul meu mi-a permis să-mi favorizez anumite pofte în anumite limite. Doar că am încercat din răsputeri să lupt cu poftele astea și să nu le dau crezare, da, cumva. Și atunci am descoperit un lucru din practica mea, după care l-am găsit și în multe cărți. Dacă tu câteva zile reușești să deprinzi un lucru, da? Deci prima zi ai problemă, cumva vrei, a doua zi vrei mai puțin, a treia încă mai puțin, după care peste o perioadă lungă de timp, lucrul ăsta tu nu mai vrei deloc și corpul tău nici nu mai acceptă. Spre exemplu, uh-huh. Eu mâncam foarte mult cartofi prăjiți, eu iubeam cartofi prăjiți. Eu astăzi dacă mănânc cartofi prăjiți mă simt foarte rău. Pur și simplu, stomacul meu nu-i primește. Ei și acum îmi plac, ei sunt gustoși, da? Dar corpul meu nu primește și atunci când eu mă gândesc la senzația pe care eu o să am după asta, eu nu mi-e vreau cartofi prăjiți. Deci asta e ideea, da? Sau apă da. Minerală, apă dulce, eu astăzi apă minerală nu consum deloc.
mă refer la apă gazată. Dar consumam foarte multă. Eu, practic, toată apa pe care o consumam pe cursul zilei era apă gazată. Acum, apă gazată eu nu pot consuma în cantități mari. Eu pot să gust, da? Dar minerală aproape deloc. Și atunci, dacă încerc cumva să încarc excesul ăsta, corpul meu respinge. Simte, da, el respinge pur și simplu. Și eu nu iubesc senzațiile astea de respingere. Și pentru mine cumva e mai important starea mea de bine decât gustul ăsta de apă dulce sau de... După o anumită perioadă, corpul te ajută singur să faci pașii, da, în față. Da. Corpul respinge tot ce este inutil pentru el. La fel cum pentru un om care este deprins să alimenteze doar caloric, spre exemplu, din McDonald's sau din fast food, da, să spunem așa. Pentru el este complicat să alimenteze cu fructe, cu verdeață și așa mai departe. Pentru mulți oameni este complicat. Pentru mine era complicat. Să beau ceaiul fără zahăr, de exemplu. Era foarte greu. Eu nu simțeam gustul ceaiului. Și atunci, sau să-mi fac o tartină fără maioneză. Deci, asta pentru mine era complicat. Sincer, era complicat la propriu. Și atunci, după o perioadă lungă, totul devine invers. Eu acum nu pot bea ceai cu zahăr. Nu pot să-l beau cu zahăr, pentru că mie îmi pare foarte dulce și nu înțeleg gustul ceaiului. Și atunci, da, și mă complexez, da? Deci atât chestia asta pare în situațiile astea. Dar astăzi ce pofte nesănătoase ai, știi inconștient că ele sunt nesănătoase, dar totuși te atrag unele. Ieri am mâncat un kebab. Recunosc. Ieri la ora 8 seara am mâncat un kebab. Ieri am fost la film, ieri am fost la film, mi-am asumat un kebab. Este o poftă. Cu toate că într-un kebab aproape 80% este totul echilibrat, cu excepția maionezei și lavașului care se folosește, da? Nu știu din ce-i produs el până la urmă. Fast food-ul eu îl consum foarte rar, foarte rar, chiar foarte rar. Anul ăsta e prima dată și probabil o să fie încă o dată pe la sfârșit de an. Foarte rar, da? Ca pofte, eu sunt foarte iubitor de dulce. Dacă să vorbim chiar de pofte, eu sunt foarte iubitor de dulce. Mie mi-este foarte greu să controlez pofta de dulce. Și eu nici nu mă stăriu tare mult să o controlez, pentru că eu cumva am gustări dulci pe parcursul zilei, doar că eu le aleg. Sănătoasă, da? Cumva. Da, eu folosesc foarte mult batoane proteice, pentru că batoanele proteice, pe lângă faptul că sunt dulci, ele mai au și multă proteină, dar iarăși, e important de unde le iei și cum le legi, da? Pentru că dacă o să le iei pur și simplu de pe raft și ai să-l cumperi și atât și ai să-l mănânci, asta nu e suficient. Dacă o să faci comparație între batoanele proteice și o să vezi mai multe tipuri de batoane și compoziția lor, o să înțelegi că există batoane care se numesc proteice, dar ele se numesc proteice numai pentru că au niște urme de proteină acolo, dar de fapt acolo nimic nu există, acolo e mult zahăr și așa mai departe. Deci foarte mult contează compoziția batonului și atunci eu mă stăriu să aleg. Iarăși fructele le folosesc foarte des, atât crude, da, cât și uscate. Deci pentru dulce cam asta. Există, da, alternative pentru dulce? Există întotdeauna, dacă cauți există întotdeauna. Ce reacție au avut colegii tăi, cunoscuții, prietenii, când te-au văzut după câteva luni, nu mai erai acel Petru cel mare, cel mai mare din parcare, din liceu, din universitate, dar erai deja, practic, alt om. Ce reacție au avut ei? Eu am avut doar reacții de admirație. Întotdeauna am avut doar reacții de admirație pe ceea ce ține de slăbire, pentru că... Eu cred că e normal să fie așa, nu poți fi altfel. Deja după ce ai reușit, dar nu se spune nimic. Dar cum... Dar nu, oricum nu cred că ai reușit, știi? Cu toate că sunt persoane care nu m-au cunoscut niciodată și care cărora le arăt acum un rezultat pe care l-am obținut eu și ei cred că este Photoshop, da? Cred că nu erai atât de... Nu eram eu, da. Dar oamenii care mă cunoșteau au doar admirație. Cel puțin asta mai manifestă în fața mea. Da? Și eu sunt bucuros de lucrul ăsta. Eu cumva, în momentul când am început transformarea mea și am văzut că funcționează lucrurile, eu chiar am vrut să demonstrez lumii că asta e posibil. Chiar am vrut să demonstrez, pentru că eu eram atât de des tachinat și neiubit de oameni și în cercurile lor, încât eu am vrut să demonstrez că lucrurile și oamenii se pot schimba în viață. Oamenii, dacă cunoști astăzi un om și le este așa cum este, asta nu înseamnă că el peste 2-3 ani nu o să fie altfel. Și nu înseamnă că el nu o să depășească pe tine. Pentru că eu am ajuns astăzi la ziua în care oameni care, când eram eu obez,
arătau foarte bine și astăzi au o burtă mai mare decât aveam eu când eram obez. Uh-huh. Da? Și atunci și o parte din acești oameni vorbeau atunci despre faptul cât sunt eu de obez. Da? Și lucrurile se schimbă în viață și asta e o lecție. Asta e o lecție tare importantă pe care multă lume trebuie să o învețe. Și nu e despre slăbit, dar e despre aparențele pe care le fac oamenii. Tu nu știi ce nu-ți fie mâine. Și nu știi ce nu-ți fie omul din fața ta mâine. Nu știi cum el e pe interior, câtă motivație are. Exact. Tu nu știi ce o să fie cu omul ăsta, tu nu știi ce carte el o să citească, pe cine el o să întâlnească și ce lucru poate să-i schimbe lui viața. Și nu știi unde poți să ajungi tu până la urmă. Și atunci e foarte bine când lași ușile deschise, da, și ai o comunicare bună cu oamenii. Eu niciodată n-am râs de oameni care au probleme. Niciodată n-am râs. Și întotdeauna am încercat să-i ajut în momentul când am putut să-i ajut și am avut soluții. Dacă n-am avut, n-am avut și am tăcut și atât. Da? Deci faptul că se întâmplă situații când oamenii te neglijează... E strict problema lor. E strict problema lor, da. Da. E foarte important să nu fie problema ta. Da. Să poți să gândești așa că să nu fie problema ta. Da. Dar apropo, despre motivație, practic, fără a recunoaște că ai o problemă, și fără a accepta că tu ești bolnav pentru că obezitatea este o boală și trebuie să te lecuiești, tu nu poți face nimic, la fel și cu alcoolismul. Vine... Nu știu cum e alcoolismul, dar nu, probabil. La fel vine din acceptarea realității. Da. Cei care nu acceptă sunt unii care resping. Băi, eu nu-s gras, nu-s gras, știi? Lor se supără când le spui ai o problemă, ai kilograme în plus, de ce te superi? Rezolvă asta. Te ajut eu, te ajut alții, dar rezolvă pentru că o să te îmbolnăvești mai mult. Exact, exact. Kilogramele în plus de multe ori sunt neglijate și eu am fost în capcana asta și eu le neglijam în prima perioadă, când încă nu erau atât de mult, da? Și cumva credeam că o să treacă ani și cumva mă încurajau și alți oameni despre lucrul ăsta, că o să treacă ani și cumva îți schimbi, cum mai fost situații, că oamenii erau așa, dar au devenit așa. De la și, nimic. Da, de la nimic, pur și simplu au trecut ani și metabolismul lor s-a schimbat. Credeam uneori că aș avea vreo problemă cu glanda tiroidă, cum este la noi răspândit în societate chestia asta, că dacă eu am kilogram în plus, neapărat e ceva cu glanda tiroidă. Și am fost și la medici și am încercat cumva să văd chestia asta, era tot ok. Uh-huh. Și cumva am înțeles că bun, poate într-adevăr o să treacă ani și lucrurile o să schimbe, metabolismul meu o să fie mai rapid cumva. Dar nu te gândeai să renunți la mâncare. Da, pentru că nu știam, sincer Nicolae, nu știam și eu niciodată nu o să neglijez oamenii care nu știu, pentru că eu nu știam. Eu chiar nu știam ce înseamnă alimentație corectă. Uite, nici nu bănuiam cum ar trebui să fie alimentația corectă. Și dacă omul nu știe, el n-are de unde să știe ce e și el nu știe. Pentru că el asta nu a văzut, nu a auzit, nu știe de unde. Și asta se întâmplă pentru că la noi nu se vorbește despre asta. Nicăieri nu se vorbește despre asta. Nouă ne se spune la TV, evitați excesul de sare, zahăr, grăsime. Dar ce înseamnă asta? Ce înseamnă exces? Cât e exces? Ce fel de sare, zahăr, grăsime? Care grăsimi trebuie evitate? Pentru că nu toate grăsimi trebuie evitate. Excesul într-adevăr trebuie, dar care trebuie, care despre asta nu se vorbește. Oamenii aud asta ca o poezie, ei aud asta pe fundal și cumva asta nu se reflectă în realitatea lor. Ei pur și simplu au auzit, da, ok, bun. Și la fel cu alcoolul, da? Evitați excesul de alcool. Bine, cât alcool, de care alcool, ce fel de exces, cum să le eviți, asta e cel mai important, cum să le eviți, pentru că evitați, e simplu să spui. E simplu să spui slăbește. Da. E simplu să spui să slăbești, dar cum să slăbești? Pentru că asta e un proces și să slăbești, asta nu e pur și simplu o dietă. Da? Pentru că o dietă nu înseamnă să slăbești. O dietă înseamnă o simplu dietă. Da? O slăbită este un proces și este un proces de reorganizare a ta atât mentală cât și alimentară și procesul ăsta trebuie să știi cum să-l coordonezi, să te ajute cineva și mai departe. Este un plan care trebuie să-l urmezi. Asta. Dar poreclele tale au dispărut odată cu kilogramele sau au rămas? Eu vreau să cred că au dispărut. Eu nu știu ce să vorbești pe la spate, dar vreau să cred că au dispărut, n-am auzit de ele niciodată. Și chiar dar exista, ele nu mai poate fi actuale, pentru că nu te mai reprezintă. Ele au fost în mare parte în copilărie, acum ele nu-s deja și cred că nu o să mai fie. Tu ești căsătorit, iar soția ta a avut și ea aceeași problemă cu obezitatea. Da. Voi v-ați cunoscut după ce a rezolvat ea problema sau ambii ați rezolvat-o împreună cumva? Noi ne-am cunoscut după,
Deja și ea trecuse prin această perioadă. Noi ne-am cunoscut după ce ea a făcut schimbarea și eu am făcut schimbarea, da? Deci eu n-am cunoscut-o pe ea cu kilogramele în plus. Da. Ea s-a remodelat cu 30 de kilograme. Uh-huh. Da. Este un rezultat la fel foarte frumos. Pe mine m-a încântat foarte mult rezultatul ei și eu... Când m-am îndrăgostit nu doar de soția mea, dar și de rezultatul ei la pachet, da? Pentru că eu știu că omul care are rezultat este un om foarte bine motivat, este un om calculat, este un om care gândește corect și atunci eu am înțeles că un asemenea om e potrivit pentru mine. Da? Soția mea la fel are o istorie foarte interesantă, ea apropo a încercat mult mai multe metode de slăbit decât mine. Da. Ea chiar a avut un nutriționist care s-a ocupat de ea, a avut încercări diverse, a avut și rezultate, doar că de fiecare dată kilogramele s-au întors înapoi. Și care era greșeala? Greșeala era baza. Și anume faptul că în momentul în care omul vrea să slăbească și el nu conștientizează faptul că ca tu să slăbești trebuie să te reorganizezi tu ca om și ca alimentație în general, uh-huh, atunci lucrurile se întorc de fiecare dată înapoi. Întotdeauna, și asta nu e doar în alimentație, asta e în viață. Întotdeauna în viață, dacă tu n-ai învățat lecția la etapa la care ești, întotdeauna viața se întorc înapoi până ai să înveți lecția asta până la urmă, da? Până ai să înțelegi cum trebuie de făcut și ai să faci și ai să reușești. Același lucru și în alimentație. Dacă tu nu înțelegi că dietele nu funcționează ca perspectivă de viață, niciodată nu te muști din loc. Ai să ții dieta și ai să slăbești câteva kilograme, ai să te duci la o sărbătoare, ai să adaugi înapoi kilogramele, încă mai multe ai să adaugi, iar ai să slăbești. Atunci corpul tău suferă, pentru că nu e normal corpul într-una slăbească, să adaugi, slăbească, să adaugi. Asta e un proces care încurcă mult și metabolismul și proceselor interne și mai departe. Oamenii trebuie să învețe să se reorganizeze alimentar. Total. Dieta e doar o... Dieta omageală. Este de scurtă durată. Tu să slăbești. Dieta este doar un deficit caloric. De fapt, dieta este doar un deficit caloric pe care tu îl practici o perioadă de timp și cu siguranță reușești să scapi de kilograme, pentru că dacă consumi mai puține calorii decât arde corpul tău, el are deficit și atunci slăbește. Dar nu neapărat corect și nu neapărat pe mult timp. Și niciodată mâncând mai puțin nu înseamnă că tu ai să slăbești. Asta niciodată nu înseamnă. Pentru că tu poți mănânci și eu pot să mănânc de două, trei ori mai mult decât tine și poți să consumi mult mai puține calorii decât mănânci tu odată. Da? Deci lucrurile astea trebuie învățate. Și asta înseamnă reorganizarea alimentației totale ca ansamblu. Da? Tu trebuie să înțelegi fiecare categorie de alimente, trebuie să înțelegi macro-micronutrienți, pentru ce ai nevoie de ei, cum trebuie să-i mănânci, care sunt sursele, care nu sunt sursele. Și să încerci cumva câte un pic să te organizezi, să schimbi ce faci tu. A, schimbi un lucru, mâine schimbi altceva, timpul trece oricum. Da? 5 ani în urmă, dacă eu mă gândeam că o să slăbesc, dar nu o să slăbesc, dar nu știu dacă o să primească, eu astăzi nu eram acolo, eram tot așa cum eram. Acum au trecut 5 ani, lucrurile au evoluat, deci timpul ăsta lucrează în favoarea ta. Dacă tu astăzi crezi că îmi trebuie mult timp să slăbesc și să învăț și să aplic și asta durează, dar eu am familie, dar eu am... Iată, asta e important că ai familie, asta e important că ai soț, ai părinți, ai copii, nepoți pe care vrei să-i vezi, da? Și atunci, în momentul când tu conștientizezi faptul că tu s-ar putea să n-ajungi să-ți vezi nepoții și copiii. Din cauza obezității. Din cauza asta, da. Mulți nu înțeleg lucrul ăsta. Dar tu s-ar putea, într-adevăr, să n-ajungi să-ți vezi părinții și copiii. Pentru că, la un moment dat, inima cedează. Sunt tot mai des cazurile în care omul merge pe drum, face insult, face atac cardiac, da? Și cade jos, pur și simplu. Și asta se întâmplă de ce motiv? Din motivul colesterolului, din motivul sistemului nervos, din multe ori, da? Lucrurile astea vin în primul rând din alimentația lui. Da? Pentru că el consumă grăsimi care nu sunt compatibile cu corpul lui și le depozitează ca colesterol, pentru că el consumă diferite chestii care iarăși la fel se depozitează și atunci multe calorii, multă mâncare procesată, lucrurile astea influențează. Absolut tot influențează și omul ajunge acolo unde ajunge. De asta când te gândești la problema de sănătate sau la problema de obezitate, dacă nu ai probleme de sănătate, încă nu o ai și nu o simți și crezi că totul e bine,
trebuie să vezi ce se întâmplă în jurul tău, să vezi statisticile care tu le-ai citit acum, să vezi oamenii care abia merg pe drum, să vezi copii care rămân fără părinți, fără bunei, din cauza faptului că ei erau la fel. Ei la fel credeau că asta e pur și simplu glumă, că, că grăsime nu e nimic strașnic, asta e foarte grav. Cum s-a schimbat viața ta după ce ai scăpat de kilograme în plus? Viața mea s-a schimbat extraordinar de mult. În primul rând, după ce am scăpat de kilograme în plus, eu am început să ajut alți oameni. Și asta pe mine m-a schimbat la nivel, nu știu, genetic, cred că. Eu am devenit total diferit. Faptul că tu ești util, asta te ajută foarte mult să înțelegi că tu ești important în viața asta, pentru că tu poți să-ți util pentru cineva. Faptul că oamenii îți spun mulțumesc atunci când te văd pe stradă sau în momentul când au reușit să obțină un rezultat la care foarte mult timp pentru care au luptat, pentru care căutau, pentru că real sunt oameni care caută mult, dar nu găsesc soluții, pentru că nimeni nu răspunde. Și cei care au reușit, de multe ori le spun că am pus lăcat la gură. Pur și simplu așa le spune, am pus lăcat la gură și gata. El nu știe nimic absolut ce a făcut omul ăla, cum a făcut, ce a făcut și el tot stărui spune lăcat la gură și rezultat nu-i. Și atunci când omul îți spune mulțumesc, când omul e recunoscător, când tu ai mulți oameni de ăștia și înțelegi că tu ai reușit să schimbi vieți în lumea asta, pur și simplu, real ai reușit să schimbi vieți, atunci te simți mândru de ceea ce ai reușit tu să faci, te simți mândru de faptul că tu ești un exemplu pentru oameni. Și eu sunt foarte mândru că în familia mea este și soția mea, care la fel mă sprijină pe mine, cu care eu pot să mă sprijin în momentul când și noi încălcăm, chiar și în alimentație, încălcăm. Da. Și atunci eu pot să dau peste mână, eu pot să-mi dai ei peste mână, da? Noi o să avem un copil care urmează să învețe din copilărie principiile alimentației corecte, care eu știu că el o să alimenteze corect și să înțeleagă valoarea la toată informația asta și o să aibă în casă părinții care pe dânsul să-l sprijine, pentru că noi n-am avut sprijinul ăsta, pentru că părinții noștri n-au știut. Dacă știau, era ideal, da? Pentru că ei pe noi aveau să ne sprijine oricum. Dar părinții noi întotdeauna vor să ne ofere ceea ce e mai bun. Și lor bunei noștri, da, părinții lor, le-au oferit la rândul lor ceea ce ne-au oferit ei nouă. Mâncare gustoasă, tot ce e mai bun, și ei ne oferă asta până în ziua de azi și noi suntem foarte recunoscători. Și noi la fel o să facem același lucru cu copiii noștri, doar că o să ne stăruim să facem în așa fel încât copilul nostru să fie conștient de faptul ce înseamnă alimentație, cum să mănânce, ce să mănânce, cum să aleagă și așa mai departe, pentru că noi trăim într-o societate în care tot mai mult mâncare procesată, în care tot mai mult mâncare necalitativă, începând chiar de la producător și până la final. Da? Da. Astăzi ești mentor în nutriție și tu. Da. Câți oameni ai reușit să ajuți până acum? Peste 100. Mai mult de 100. Am trecut cifra de 100 anul trecut. Încă. Din toată țara? Din toată țara, inclusiv alte țări. Moldoveni din alte țări. Wow. Care este cel mai bun rezultat pe care l-ai obținut cu un elev, dacă îi putem spune așa? Cel mai bun rezultat a fost... Stai să mă gândesc. Mai mare decât al meu n-a fost. Mai mare decât 55 de kilograme n-a fost. Stai să mă gândesc. Uite, cel mai frumos rezultat pe care l-am obținut noi în perioada asta, o să spun despre rezultat nu pe plan de slăbire, un alt rezultat. Deci, noi am reușit să sprijinim o persoană care suferea foarte mult de colesterol ridicat. Uh-huh. Da? Persoana, îți spun de ce, pentru că la un moment dat persoana asta a venit la noi și era atât de recunoscătoare pentru ceea ce reușit să facă, ea plângea pur și simplu. Ea nu se putea opri de plâns și pentru noi asta a fost un moment foarte emoționant. Da? Noi chiar am înțeles că noi suntem utili pe piața asta. Chiar am înțeles că noi suntem utili. Și multă lume, de fapt nu mult, eu cred că practic toată lumea care astăzi suferă de colesterol, idei n-are cum să scape de el. Și mai mult decât atât, eu știu că foarte mulți medici idei n-au cum să scape de el. Ei recomandă anumite medicamente și anumite soluții, dar sunt mulți medici care idei n-au cum funcționează medicamentele astea.
Și atunci persoana asta, noi am sprijinit un an și ceva, treptat, treptat, ea a început să scadă colesterolul, pentru că colesterolul este o grăsime foarte complexă în corpul nostru, ea se depune pe vasele sanguine și atunci e greu să o cureți. Da? Deci asta durează mult timp, dacă să o cureți. Și persoana asta a avut deja un insult din cauza, un microinsult din cauza colesterolului. Și noi am reușit să ajungem la limita normală de colesterol. Vreau să spun că aici a fost un program alimentar foarte complex și noi am lucrat cu ea atât pe partea de kilograme cât și pe partea de colesterol, pentru că erau și kilograme în plus. Uh-huh. Asta e baza, de aici începe tot, de la kilograme în plus și colesterol. Și în timp noi am reușit pe performanța asta. Nu vreau să spun că noi îi tratăm oamenii de probleme în sănătate. Asta nu se întâmplă și noi nu facem asta. Îi ajutați să aibă un regim corect. Dar, da, dar noi prin alimentație, noi avem experiența noastră. Da? Asta este experiența noastră. Noi nu suntem oameni de știință și noi nu știm că asta este un adevăr absolut. Dar noi avem experiența noastră care a demonstrat faptul că prin alimentație noi putem să scăpăm de multe probleme în sănătate, care de multe ori sunt considerate intratabile, da? Da. Voi nu vă ocupați cu oferirea medicamentelor sau alte chestii. Voi din hrană și obișnuința omului. Da. Din... Noi lucrăm doar cu alimentația omului. Noi facem recomandări doar în cei ce ține de alimentație. Și în practică asta s-a dovedit a fi o soluție chiar și pentru probleme de sănătate. Pentru că în momentul când schimbi alimentația, corpul tău, dacă corpul tău încă are putere, încă are rezerve, el reușește multe probleme de sănătate singur să și le rezolve. Tu nici nu trebuie să te implici acolo. El singur reușește o parte din probleme să le amelioreze. Dar spune și câteva rezultate din punct de vedere a kilogramelor. Da, avem de la 5 kg până la 30 maxim a fost. Uh-huh. Asta a fost cel mai mare rezultat pe care l-am obținut noi cu clienții noștri. Avem, cred că, peste 40 și ceva de persoane, orientativ îți spun, care au ajuns până la rezultatul final. Uh-huh. Da, pentru că, îți dai seama, durează. Că greutatea echilibrată. Da, greutatea, deci, nu neapărat echilibrată, dar greutatea pe care ei și-o doreau. Da, da? Vorbim despre greutatea pe care ei și-o doreau. Pentru că sunt persoane care nu vor neapărat să fie ideal, perfecte. Restul, o parte sunt încă în proces de transformare. Avem și persoane care au renunțat. Vreau să te întreb. Din 10, luăm așa o statistică, din 10 câți renunță pe drum? Din 10 care au început? Da. Din 10 care au început, din mai mult de jumătate. Totuși, tendința este că nu au voință destulă, da? Da, este vorba despre motivația interioară. N-au nici încredere în propria forță și nici în alții. Da, este pentru că omul când vine la noi, el vine cu o idee. În momentul când noi începem cu el un program și el conștientizează faptul că asta durează, asta nu se întâmplă în două zile, asta nu e real să se întâmple în două zile, atunci el cumva, dacă el nu se aștepta, el cumva începe să fie complexat. Și devine sceptic. Da, da, poate nu neapărat sceptic, dar cumva el n-are răbdare. Dar, dar răbdarea e un ingredient principal într-un rezultat bun. Da? Trebuie să ai un plan, trebuie să ai un mentor, trebuie să vrei să acționezi și să ai răbdare. Pentru că dacă n-ai răbdare, n-ai cum să schimbi lucrurile. Ei vor azi, acum, aici. Da, da, da. Dar de fapt, planul dar e de lungă durată și toată viața după dar asta. Dar știi de ce vor asta? Pentru că eu săptămâna viitoare sau luna viitoare sau peste două luni am nuntă și eu azi m-am trezit că ne-i trebuie să arăt bine la nuntă. Sau vreau să mă duc la mare, la vară, da, peste trei luni. Și eu vreau până la vară să arăt perfect. Și nu-l interesează sănătatea, nu-l interesează ce o să fie după mare, îl interesează strict să fie atunci. Să arăte bine. Și după asta poate să mănânci din nou ce... Oamenii nu asociază sănătatea cu kilograme. Vreau să spun chestia asta și eu de asta și accentuez mult partea de sănătate. Oamenii nu asociază. Oamenii vor să scape de kilograme că să arăte bine. Nu pentru sănătate. Ei nu conștientizează că asta influențează mult sănătatea și în primul rând sănătatea. Pentru că tu o să arăți bine și așa o să arăți bine dacă tu o să fii sănătos. Și așa o să arăți bine. Kilogramele în plus, a priori, înseamnă lipsă sănătății. Nu poți fi totul bine în corpul tău dacă tu ai kilograme în plus. Asta e imposibil. Chiar dacă tu ai dat niște analize și acolo e tot încă bine.
acolo e încă bine, dar nu e... Nu-i garantat că o să fie bine și peste o lună, două. Da, absolut deloc de garantat. Și chiar nici nu o să fie. Nici nu o să fie. Eu n-am întâlnit oameni cu multe, multe kilograme în plus sănătoși. Da. Nu, nu cred că există, dar dacă există, aș vrea să fac cunoștință. Vreau să facem o concluzie a rezultatului tău și a rezultatelor celorlalți oameni. Adică, practic, de ce depinde succesul în slăbire? În primul rând, succesul în slăbire depinde de dorința ta. Asta în primul rând. Da? Într-al doilea rând, depinde foarte mult de plan. Să ai un plan de lungă durată. Trebuie să ai un plan de lungă durată și foarte bine detalizat. Trebuie să ai dorință foarte bună, planul foarte bun și să ai răbdare. Și desigur să acționezi. Dacă nu faci acțiune și ai plan, nu funcționează nimic în viața asta. Da. Petru, ce putem face noi, fiecare dintre noi, pentru a avea o lume mai bună? Să ne implicăm toți în măsura în care noi putem să ne implicăm. Și foarte important, să ne implicăm acolo unde noi știm exact că ceea ce facem noi real este util pentru oameni și real să ajute oamenii. Eu îți mulțumesc pentru această discuție și îți doresc sănătate și să poți ajuta și alți oameni de acum încolo. Îți mulțumesc tare mult pentru invitație.